Bun venit din nou la Cu Trai Stambăț, partea a doua a episodului din Hamburg. Nu este 8 seara, nu este 9 seara, e 4 și 1 minut și atâta lumină mai este. Așa că mai fac și eu cât se poate. Poate voi continua să filmez și pe întuneric, cine știe. Dar de obicei evit acest lucru pentru că tot mai bine se înțelege filmarea pe lumină. Așa cum v-am promis în partea întâi, ne îndreptăm către turnurile dansatoare. Nu cred că voi urca. În primul rând nu știu dacă se poate, deși cred că este ceva bar pe acoperiș sau mă rog sus, însă având în vedere că, după cum ați văzut în partea întâi, abia am venit de la biserică, unde la 106 metri vederile erau mai impresionante decât ce ar putea fi de aici, undeva la 87 de metri maxim, și din câte văd împrejmuit de sticlă de jur împrejur și sus, așa că nu cred că este o platformă de pelvedere ca lumea. Dar voi da o tură de jur împrejurul turnurilor, încerc să prind un unghi mai ca lumea, iar apoi, sincer, nu știu unde mai merg, așa că haideți să terminăm cu astea întâi și apoi ne decidem ce mai facem. Da, nu pot să zic că am găsit cine știe ce unghi, că am de nicăieri. Găsisem de fapt ceva, dar era cred că prea aproape și toată vederea era verde de copaci. Așa că, mă rog, n-ai ce dezamăgitor, dar cam atât cu turnurile astea. Să vedem dacă ne depărtăm. No, partea asta e doar fațadă. Sincer, nici nu știu dacă sunt două turnuri separate și mă rog, construite separat, sau e o singură structură făcută să arate ca două. Gata, am găsit și unghiul potrivit din care ar trebui filmat acest turn sau aceste turnuri. Da, de aici se vede mai bine cum dansează. Ei bun, sunt mulțumit că v-am mulțumit cu unghiul. Ia să vedem. Se vede și mai bine de aici? Cât de cât. Eram în zonă și am ajuns pe această stradă unde accesul doamnelor e interzis ca pieton. Practic este Red Light District din Hamburg cu prostituate, iar da, și că doamnele, pentru că doamnele nu vor intra acolo să plătească, dacă intră pe stradă se aruncă cu urină în ele, mă rog, se scuipă, cum, nu știu dacă încă se mai practică, dar da, cam asta despre străduța aceea. Mergem în căutare de mâncare. Aici filmat, nu jucării ce fac eu cu miniaturi. Aici pare un loc unde am mâncat. Podul 10. Podul 10 în traducere, dar cred că mai degrabă e pontonul 10. Să văd dacă nimeresc să intru și să mănânc ceva. Este cu camera pe care vi-am arătat mai devreme. Nu știu cine sunt exact, dar văd că se ține, mă rog, cameramanul se ține după ăștia. Asta aici în fața mea. Da, nu știu care e treaba cu ei.
Or fi de pe la pe televiziune făcând un documentar. Așa să ajung și eu în câteva luni. În fine, mi-am găsit peștele cu pâine și o berică și mă relaxez pe malul râului. Deja se întunecă ca lumea și după vedem ce mai facem. Gata, mi-am terminat chifla cu pește și berea. Am luat frigul deja, cum vedeți, s-a întunecat bine de tot. Cât e ceasul? E 5 și 3 minute. Merg în continuare de-a lungul râului și următoarea mea destinație e un tunel vechi care trece pe sub râu și care adăpostește, am înțeles, și ceva expoziții de când în când, nu știu ce expoziție este acum. Tunelul încă mai este folosit și de mașini, dar mai rar, pentru că sunt altele mai moderne, mai noi. Însă încă este folosit de pietoni, chiar, mă rog, din câte am înțeles, destul de des. Să văd dacă găsesc acest tunel și ce e de capul lui. Asta să fie intrarea în tunel. De că pun și masca și intrăm. Da, aici e. Din 1907. Eu cred că acolo atunci a început construcția, da, în 1911 s-a dat în folosință. 10 milioane de mărci. Lungime 426 de metri. Adâncime 12 metri. Se ia un lift întâi. Ok, suntem în tunel. Nu știu exact pe unde trec mașinile, sau poate aveam informația greșită și nu mai trec. Dar, da, pe mijloc văd pistă de bicicliști și pe margini de pietoni. Mă rog, la 400 de metri. Merg până în capăt să văd ce e dincolo, dar mă rog, mi se pare mai chel decât mă așteptam. Speram să fie, nu știu, ceva expoziții pe margine sau poate n-am date de ele încă. Așa că voi merge până la capăt și vedem ce găsim acolo. Ce știu sigur că este la capătul tunelului este o altă filială a acestui local, Brücke 10, pontonul, podul 10, unde am mâncat peștele mai devreme, însă nu mai mănânc încă o dată. Asta am văzut-o pe hartă. Înseamnă că le merge bine. Cum vedeți, tunelul e destul de circulat de către pietoni. Probabil o metodă destul de ușoară de a traversa râul dintr-o parte în alta mai comod decât cu feribotul. Având în vedere că Elba e destul de lată, nu am văzut multe poduri între partea, să zic, nordică și partea sudică a orașului, ci multe poduri, podețe mici între canale. Cumva mă așteptam să fie mai cald în tunel aici. Știți, la metrou când intrați și o căldură din aia sufocantă, aici e la fel de frică afară. Chiar dacă la capete tunelul e oarecum închis și acces se face cu lift și într-o parte și cealaltă,
Da, totuși e foarte rece, la fel de rece, dacă nu, mă rog, mi se simte mai frig ca la suprafață. Așa că merg la un pas destul de alert și aproape am dat capătul tunelului. Dar având în vedere că nu e foarte mare lucru în partea cealaltă, tot înapoi mă voi întoarce prin tunel să ajung din nou în nord. Na. Am ieșit din tunel. Văd că pe aici ar fi cum ar fi. Ceva intrare de mașini. Spațiu este și sunt niște lifturi mari. În schimb, poate n-am fost atent de fapt. N-am văzut să fie același sistem și în partea cealaltă. Totuși spațiul este foarte îngust pentru mașini. Poate unele nici nu ar încăpea. Și da, cum am spus, pentru mașini sunt modalități mai confortabile de a trece apa dintr-o parte în cealaltă. Da, acum de jur împrejurul stației, să zic așa, și voi coborî din nou și mă voi întoarce în civilizație.